Da, du-te cu fața, cu fața. Nu, că lui îi place să rămână sus acolo. Rămâne în fund acolo. Păi, dar nu poți să te tragi așa. Așa, așa, așa. Hai. Hop, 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 hop. Așa. Mai sus? Nu mai, gata. Ia, lasă-l că el stă acolo. A, ce mare e. A, ce mare e. Hop, unde? Da, hai și singur. Te duci și singur? Hai, suite, mama. Așa, așa. Așa. Haide, haide, haide. Cam sus. Gata, că se duce până sus. Hai, dă-te, mama, dă-ți drumul. Ce m-am speriat. Bravo!